ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face cârnați de casă. Pentru această rețetă ne trebuie 4 kg de carne de porc tăiată în cubulețe, care să aibă și grăsime. Procentul recomandat este de 75% carne, 25% grăsime. Asta ca să nu iasă cârnații prea fazi. Mațe de porc pentru cârnați spălate bine, 100 de grame de usturoi zdrobit făcut pastă, 72 de grame de sare neodată din aceea pentru murături, 20 de grame de piper proaspăt măcinat și 80 de grame de boia dulce de bună calitate. Pentru început tocăm carne. Am terminat de tocat toată carnea, am pus-o într-un vas încăpător și acum adăugăm condimentele. Piperul, sarea, boiaua și usturoiul. Începem să le amestecăm și le amestecăm bine pentru 20-30 de minute. Am frământat carnea pentru 20 de minute, cam așa trebuie să fie consistența. Acum dăm amestecul deoparte. Următorul pas este să umplem cârnații. Luăm câte un maț și îl punem pe accesoriu pentru cârnați, pe care l-am montat la mașina de tocat carne. Acum luăm carne și punem în mașina de tocat. Nu umplem cârnații foarte tare, pentru că atunci când îi vom prăji, se vor sparge la prăjit. După ce îi umplem, îi înțepăm din loc în loc cu o scobitoare pentru a scoate aerul. Și continuăm în același fel până ce terminăm toată carnea. Cârnații sunt gata. Îi puteți păstra la congelator sau îi puteți afuma. Vă mulțumesc că ați petrecut timpul cu mine descoperind rețete delicioase. Dacă v-a plăcut experiența și doriți să fiți la curent cu noi preparate, vă invit să vă abonați la canalul meu. Pentru mai multe rețete gustoase și idei culinare, ne revedem curând. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare.